și domnul cu coaie. Gata? Da. Ia, bă, nu l-ai luat bine coane. Gata. Ia, încoace. Ia uite coaie, ia uite-te. Ia uite. Ia uite un hal de undiță, mă, băgat nești. Luați, doamnelor și domnilor, undițe chinezești. Luați undițe chinezești. Luați undițe chinezești. Uite cât de Prima oară mare când mi-a tras la pătrățică, ești prost? Da. Oh my Ia God. limba în gură cu el. Da, să-l sărut. Hello, hello, doamnelor și domnilor, ladies and gentlemen. Avem locul 22 de pe Boteni 1. Ce credeți? Am venit iar la pește, deoarece a plouat aseară, mai exact dimineața, când a plouat, mă, dimineața, nu? Da, da. Și vreau să dau la pește pe apă mare. Sunt pe celălalt mal, acolo e cabana Bălții, gen. Și am venit cu forță, ia să vedem, mă. Băi, Cosmine, ia, mi-a... Raul. So. So. Mi-a răs pieptul. Și mie îmi gustă, ia, bă, îmi gustă mai fă așa. Cum e, cum e? E bun, e. Deci aici o să prinzi un pește ca lumea, da? Ok, Cosmin va da cu... El nu o să plătească azi, deoarece are 14 ani, limita. Și nu o să plătească nimic. Doar eu. Și începem să ne întindem ustensilele. Astăzi îl vom rupe pe Novac. Fraților, ați văzut în vlogul trecut ce am scăpat? De fapt, nu am filmat când am scăpat un crap de... Cred că avea 2 kg, dar l-am prins pe cel mai uriaș crap care a fost prins aici pe Balta Boteni 1. Frații mei, 10 kg 700. Ia zi, Cosmine, cum era ăla, frate? Ai văzut cât de mare era, vai de capul meu. Haideți să vedem ce prindem azi. Îmi instalez toate astea, fiderele, lansete,